În acest video aș vrea să privim la versetul 36 din Marcu 9, în care Domnul Iisus, ca urmare a dialogului început cu ucenicii, generat de această dezbatere între ucenici cu privire la cine să fie cel mai mare dintre ei, Domnul Iisus le dă un principiu și spune așa: dacă voiește vreunul să fie întâi, va fi cel din urmă din toți și slujitor al tuturor. Acum aș vrea să mă uit în continuare la versetul 36 și ceea ce el ne comunică. Acesta e momentul în care Domnul Iisus ia un copilaș, îl așează în mijlocul lor, a ucenicilor, după ce îl îmbrățișează, le zice: oricine va primi pe unul din acești copilași în numele meu, mă primește pe mine. Apoi o afirmație similară o găsim în versetul 41, unde Domnul Iisus spune: oricine vă va da, în versetul 36 este despre ceea ce faceți voi în numele meu și aici despre ceea ce fac alții față de voi în numele meu. Oricine vă va da un pahar de apă în numele meu, pentru că sunteți al lui Hristos, adevărat vă spun că nu își va pierde răsplata. Acum aș vrea să mă opresc puțin la această expresie în numele meu, dar în numele lui Hristos, că Hristos este cel care vorbește. Și să vedem ce înseamnă această expresie și la ce se referă. Și cred că Domnul Iisus are în vedere aici două lucruri. În primul rând, el spune așa: oricine va primi pe unul din acești copilași în numele meu. Deci primești pe unul din astfel de copilași în numele. Asta înseamnă ca reprezentant al lui Hristos. Asta înseamnă că îl primești cu atitudinea lui Hristos, cu inima lui Hristos, cu resursele lui și îl primești ca și cum Hristos însuși, da? Fiind reprezentant al lui Hristos, îl primești în felul în care însuși Hristos l-ar fi primit. Și foarte interesant, nu? Domnul Iisus îl pune în mijlocul lor, apoi îl îmbrățișează, da? O atitudine de afecțiune a Domnului Iisus față de copilași. În contrast cu felul în care doar un capitol mai încolo îi se aduc niște copilași la Domnul Iisus să se atingă de ei, dar ucenicii i-au mustrat. Da? Și Domnul Iisus a indignat ca urmare a acestui lucru. Ei, de aceea, da, această expresie în numele tău înseamnă să primești pe cineva, pe un astfel de copilaș, ca și cum Hristos însuși l-ar primi. Cum l-ar primi Hristos? Așa să-l primești și tu. Iar în al doilea rând, expresia asta înseamnă să-l primești pe un astfel de copilaș ca și cum l-ai primi pe însuși Hristos. Deci cu atitudinea lui Hristos, ca și cum l-ai primi pe însuși Hristos. Și de ce cred că asta e o interpretare validă? Pentru că Domnul Iisus în versetul 41 spune așa: căci oricine vă va da să beți un pahar de apă în numele meu, adică pentru că sunteți ai lui Hristos. Asta este motivația, că voi sunteți al lui Hristos. Adevărat vă spun că nu își va pierde răsplata și de aceea cred că e în acord cu ceea ce spun aici. Deci trebuie să primești pe un astfel de copilaș, și o să privim la ce înseamnă astfel de copilaș și de ce copilaș folosește Domnul Iisus aici. Trebuie să primești ca și cum Hristos însuși l-ar primi, cum l-ar primi Hristos, așa să-l primești și tu. Și în al doilea rând, să-l primești ca și cum tu l-ai primi pe însuși Hristos. Ca și cum tu ai face un serviciu lui Hristos, ca și cum tu l-ai sluji pe Hristos. Cum l-ai sluji tu dacă Hristos însuși ar fi prezent în trup, în persoană de față? Dacă Hristos ți-ar cere o cană de apă, dacă Hristos ar fi într-o nevoie, dacă Hristos ar avea un necaz, cum ai reacționa? Cât de repede, câte resurse ai pune la dispoziție, ce timp ai da? Asta. Și exact asta spune Domnul Iisus. Oricine primește pe un astfel de copilaș, mă primește pe mine. Deci primești ca și cum pe mine mai primi. Și apoi Domnul Iisus spune mai mult decât atât: oricine mă primește pe mine, merge mai departe, oricine mă primește pe mine, nu mă primește de fapt pe mine, ci primește pe cel ce m-a trimis. Pentru că Domnul Iisus spune: eu și Tatăl una suntem. Am venit nu să fac voia mea, ci să fac voia Tatălui. Și vedem aici o persoană din Trinitate care înalță pe cealaltă persoană din Trinitate. Și există tot timpul relația asta în Trinitate, în care fiecare dintre persoane arată spre cealaltă. Cred că de ajutor ar fi să ne gândim la felul în care oamenii din Vechiul
legământ îl primeau pe Dumnezeu. Când avem prezente teofanii în vechiul legământ, când Dumnezeu ia formă materială și se revelează lui Avram, se revelează lui Isaac, lui Iacov și reacția lor este: vai, am să mor. Ăsta e un loc special. L-am văzut pe Dumnezeu, l-am întâlnit pe Dumnezeu. Și vedem pe Avram cum întâmpină pe cei 3 îngeri care vin la el și Scriptura spune că de fapt el l-a întâlnit pe Dumnezeu. Iese în întâmpinare, îl slujește, se pleacă înaintea lui și vedem răspunsul ăsta pe care îl are omul lui Dumnezeu la prezența lui Dumnezeu și cum îl slujește. Și exact asta e ideea. Să primești pe unul din acești copilași ca și cum l-ai primit pe însuși Hristos, pe însuși Dumnezeu. Da? Ca și cum ai primit Trinitatea. Și asta cred că schimbă doar acest verset înțeles. În felul acesta va schimba felul în care noi ne raportăm unii la alții și cât suntem dispuși, până unde suntem dispuși să mergem. Acum, de ce Domnul Iisus folosește un astfel de copilaș? De ce se ia și pune un copilaș în mijlocul lor? De ce nu orice altceva? De ce? E simplu. Versetul ăsta spune multe. I-au adus niște copilași să se atingă de el, dar ucenicii i-au mustrat. De ce i-au mustrat? Pentru că ei făceau treburi importante, ei făceau treburi de oameni mari. Dar ce trebuie să aibă copiii acolo în contextul acesta? Și aceasta e și atitudinea de astăzi. Da? Copiii sunt nebăgați în seamă dintr-un punct de vedere. Da, copiii sunt îngrijiți, copiii erau îngrijiți și atunci. Copiii sunt îngrijiți și acum. Dar când vine vorba de lucruri mai serioase, copiii sunt lăsați la urmă, copiii sunt neglijați, ei nu înțeleg, ei nu știu, sunt marginalizați. Și ceea ce spune Domnul Iisus aici, nimeni nu trebuie să se simtă în felul acesta și nu trebuie tratat în felul acesta. Toți sunt importanți, toți au valoare și toți, absolut toți, trebuie să fie slujiți în felul acesta, cu această atitudine. Ca și cum tu, ca reprezentant al lui Hristos, faci faptele lui Hristos, slujind ca și cum l-ai sluji pe Hristos. Dacă slujești ca și cum l-ai slujit pe însuși Hristos, niciodată nu vei avea această raportare la nimeni. Te vei coborî, te vei smeri, astfel încât să poți sluji pe cel de lângă tine pe care trebuie să-l slujești. Deci Domnul Iisus cred că în adins alege un copilaș și dă un exemplu de o persoană, o ființă umană care în general este neglijată. În general nu este băgată în seamă. Și dacă pe un copilaș trebuie să-l tratezi în felul acesta, cu atât mai mult pe oricine altcineva. Dacă un copilaș care într-adevăr nu înțelege toate, care într-adevăr nu poate să priceapă toate lucrurile, nu poate să facă toate lucrurile pe care te-ai aștepta să le facă. Totuși îl vei sluji, te vei pleca, îl vei sluji ca să înțeleagă, ca să simtă, ca să vadă că îl slujești și sau îi vei explica lucruri astfel încât ca să el să înțeleagă pe limba lui. Nu spui, nu pricep, ăsta e greu de cap, la revedere. Nu. Te cobori atât cât este nevoie ca să-l slujești pe acesta în conformitate cu ceea ce este el. Dar având în vedere că tu îl slujești pe Hristos cu atitudinea lui Hristos. Asta, cred eu, înseamnă să faci ceva în numele lui Hristos. Nu înseamnă să faci chestii gratis. Da? Este mult, mult, mult mai mult decât atât. Dacă cineva are nevoie să-i dai ceva gratis, sigur că poate să însemne și asta. Dar nu înseamnă a face lucruri moca, ci înseamnă mult mai mult decât atât. Ca reprezentant al lui Hristos, cu atitudinea lui Hristos, ca pentru Hristos.